așa. Eu caut aici niște chestii. Eu să apun pământ până când găsi diamanți. E winner, capou. Ai. Nu la versions. Așa, vreau să schimb texture pe acum. Dar băgam o să se ducă copacul repede. Nu, what? Păi uite-te și tu cât de repede se duce. Bă, tu ai mărit viteza să se ducă, să crească cum ar fi eu acum dacă pun o plantă pe jos, crește în 2 secunde. Nu, what? Păi ia, dacă pun asta pe jos. La mulți ani să trăiești. La mulți ani să rămâi. La mulți ani să trăiești. Dar tu unde ești? Ia uite cât de repede a crescut copacul ăla, ai văzut? No. Nu mai trebuie. Până atunci joc și eu un pic de sumo, că sunt și pe salware și pe normal Minecraft. Ok, am găsit. Și fix primul meu match este cu un hacker. Am de pe. What the fuck? Nu. Ok, goodbye. GG, acum las-mă. Cred că mă bag pe un build HK. Sage, nu e. Cred că mă bag pe un sumo iară. Eu cu ăștia mă joc. Cu cine? Nu știu, să-l teleportezi pe Alex la mine. Să stea cu noi. Dar vreau să iară ceva lui Alex. Bine. Bă, da, mă, vreau să-ți arăt că e mișto. Cât de e băiatul ăsta care e englez? Ce? Ăla, I am pregnant, e englez. Da. Unde e? Încerc să fac niște survival cu el. Să nu închei serverul, că măcar pot să fac și eu niște survival normal. Uite, Alex, ce pot eu să fac. Alex, sunt în spatele tău. Uite, stai așa. Stai așa. Uite ce pot eu să fac. Vezi? Și mai pot să fac și altele, dar lasă asta. Oh, let's go, putem folosi chestia aia pentru un lava pool. Gen, pentru un nether de ăla. Nu? Nu putem. Sau... Cred că am putea. Aoleu, am auto-jump on. Trebuie să-mi fac setările pe ăsta, bă, frate, că eu nu... Trebuie să-mi fac setările. Unlimited. Details. Fancy off.
Da, știu, l-am jucat. Da, m-am jucat în ziua când a apărut. Da, știu. Eu am jucat a doua zi. E prea poggers, frate, prea mișto. Să-mi bag piciorul. Ok, putem folosi chestia asta. What the fuck, m-a scos din joc. Intră din nou. Eu încerc să fac un lava pool. Și ce lava pool frumos. Yes, sir. Am făcut ceva frumos. În ghilimele. Unde sunteți, bă, copii? Eu l-am minat. Eu mă duc cu la Alex, sunt în spatele tău. Salut. Bă. Avem crafting table. We need food. Little does he know, eu am mere de aur enchantate. Stai așa brightness-ul. Video brightness. Să văd și o dracu ceva. Îmi pare rău. Da. Yes. Eu sunt prea sexy pentru voi. Mi-a pus... mamă, mi-am dat la full screen mânca și mi se vede ca dracu. Aha. La fabulos mi-am băgat. Bă, Alex, îmi vine să te oftic, dar... Na. Uite. Nu asta, uite-te ce țin în mână. Tu nu ai. Vrei iron? Eu da. Eu nu după iron. Hai că-ți dau iron, că am iron în inventar. Asta Uite, e n-a de aici. N-a de aici. 14 iron. Vrei și de-asta cu sharpness, dar e puțin folosită, sabie. Da. Băi, stai că nici nu știu despre cine vorbești. Ce mai am să-ți dau dacă e... Ai nevoie de topor? Da, e de stone. Și e folosit, lasă. E bun, că și așa. Să-mi zici dacă ai nevoie de ceva. Am eu food. Fă un d-ăsta, sau las că fac eu. Vreau să fac un furnace. Vino încoa cu coal-ul să facem prăjeală. Ce eu?
Nu, mă, Daniel. Alex, vină încoa și dă coulul care l-ai luat. Vină încoa și dă coulul ca să prășesc niște mâncare. Mersi. Că gen să prăjesc mâncarea. Ok, perfect. Tu ești sigur că băiatul ăsta este englez? Da. Aoleu. Să nu ai spus la nimeni ce am făcut eu acum, da, te rog. Prea jenant. Ok, se prăjește mâncarea, let's go. Bă, nu o lua. Ok. Da, hai să mergem să o vânăm, da, chiar. Don't know. Las că vă dau TP dacă e. Vrei să-ți dau TP? Zi-mi numai coordonatele, că mă pricep cu coordonatele. Zi-mi în chat. 300... Zile în chatul de la Minecraft, mă. Gata. Ia câte FPS am? Am 113. Tot aud scheleți. Bă, Alex, vezi că am două paturi. Unul pentru mine, unul pentru tine. Și mi-am dat și... reset la asta. No. It fell. Am atâtea flori. Să-mi bag piciorul. Am 10.000 de flori, frate. Trebuie să le arunc într-o lavă sau ceva. Ce? Hai, eu te văd pe tine, dude. Cine mă sună? Facem un război? Dacă da, să ne preparăm. Ne. Am un Iron Door, nu știu de ce. O să arunc chestiile care nu avem nevoie, cum ar fi flint în stilul ăsta. Furnace, așa. Letterul ăsta, chestia asta. Sănătate. Sănătate din nou. Eu sunt aici, gen, am rămas acolo. Dacă așa, dacă mai vii înapoi.
E cam Aud ciudat. pași. Unde v-ați dus? Am nevoie de mâncare, dar nu găsesc nicio fel de sursă de mâncare. Dacă vii la mine, am eu mâncare. Pac, m-am aruncat de la etaj. Să mănânc un măr de aur. Tot aud. Tot aud, bă, frate, zombie, chestii de-astea. Cred că sub noi sunt zombie. Acolo e casa voastră, la comenzile alea? Da. Da, și sunt monștri. Deci îți place puțin survival. No, hell no. Vreau să Bine. văd de unde vin ăștia. Mamă, ce era să mor. Mă, vrei să-ți dau TP sau ce? Nu, lasă că vin cu coordonatele, nu mă... Am găsit un village. Aoleo. Da, nu, te-am văzut că l-ai găsit tu primul. Dar ce ai găsit și tu pe aici? Ok, să o aduci să faci un chest sau ceva. Și să o aduci. Cred că sunt pe lângă voi, e un munte pe sus, undeva unde sunteți voi. Sunt o grămadă de munți, deci... Adică... E ca un deal mare, un deal. Da... Cred că v-am găsit. Dacă vezi crafting table și un furnace, atunci da. Acolo suntem, adică sunt. Frate, unde neba sunteți? Da, v-am găsit, e și cu niște paturi pe aici. Da. 2 paturi. Oh, salut. Salut. Unde ești? Nu mă omoară că mai am 3 vieți. Mâncare. Eu n-am nici măcar armură, i-am dat lui băiatul la tot. Potato. Mă duc să găsesc niște fier. Hai că-i dau TP aici. Nu, lasă că poate are el ceva. Ce să aibă? Poate face și el armură de diamant ceva. Da. Eu mă duc pe diamant. Sper să nu găsesc lavă. Dar normal lângă lavă se află diamantele. I-am zis numele corect, nu? Da. Nu știu. Am găsit niște coal și aud niște pași. Obi sub mine. Uite de sus. Ai, bă, de ce vă duci pe aici? Here I come! Ce de că... Vezi că o să... Dacă mai sapi mult în jos, o să cazi. Nu mai săpa! Dacă sapi acum, o să cazi direct... Sau nu, pardon. Scuze, m-am încurcat eu. But you're close to a lava pool. X-ray? No. Ok, am găsit de-astea gold.
What the fuck? Oh, Iron. Goodbye. Îmi place cum sunt eu, bă, frate. Efectiv fac chestii de-astea. Ah, de diamante, duc să dau un diamant. Păi, frate, nu se vede nimic. Bă, dar nu m-a găsit niciun diamant, nu e niciun diamant pe zona asta. Da. Că eu am o bucată de iron. Și de... Am și gold. Da, te auzim, te auzim. Oare te auzim? Hai că da. Ce hai că da, bă, eu sunt mai sexy decât tine. Are iron, băiatul. Eu am leather. Da, cred că vă pot bate. Diamante, diamante. Yes. Ce, bă, tu, GG înseamnă good game. GG am vrut să zic. GG pentru că am găsit diamant. Imagine saying GG. When you're finding diamonds. Let's go. De ce? Nebunule! Ce? Na, eu cu ăsta, nu tu. Ah. Vrei o bucată de gold? Eu vreau de diamant. Păi n-am, deci... Trebuie să-mi dau regen puțin. Da. Nu mai dau pe third person. Ok, hai că nu dau. Covered in diamond.
De ce nu mi-a zis covered in gold? Why so sassy Baka? Why? Mai am nevoie de diamant. Oh, let's go, mai mult iron. Poate cineva să-mi dea și mi teleport la voi, la bază, acolo sus? No. Îți dau eu imediat dacă e. Îi găsesc aici de-astea. What is that, my... What is this? Cui pasă? Mai mult iron! Dacă vreți, vă dau acum iron. Ah, prost sunt și eu. Că am 12. 13. Și nu mă văd nimic. Diamond. Hell no. Deci că sunt gremlinul ăla care tot vrea diamant. Adică Eu? care vrea elul ăla. Eu sunt ăla. What the fuck? Am auzit ca mine. Ia cineva lângă mine. Îți văd numele. Ești fix lângă lacul ăla de lavă. Da. Da, te-am văzut, vin la tine. Nu veni la mine. Bra, îmi iei diamantele. Emeralde, dar bine. Sunt emeralde? Bă, Da, sunt mie. redstone alea. Sunt redstone? Da. Oh my fucking god, this pack. Pack-ul ăsta nesimțit. Dar o sunt și... What the fuck? Oh my fucking god, pack-ul ăsta nesimțit. Efectiv, redstone-ul și diamantele arată efectiv la fel. De ce mai ascultat acolo? Oh, fuck. Asta e cel mai mic. E cel mai mic stronghold. E altceva, dar în fine. Se pare mie să aud squid de ăla. Am auzit glowing squid. Nu ai cum să auzi un glow. Adică cai, dar arată... Se aude aia de... Nu știu cum să zic. Eu nu văd nimic. Cred că am murit, că nu mai au nimic. Mă, dar ce texturi prin... De diamante nu mai găsesc. Ai făcut tu ceva în care să fie mai greu de găsite diamante? Hai că da, frate. Dacă tu ești prost și nu știi să le găsești. Nu mă pune că mi-activez nu mă pune că mi-activez... Cumva îți activezi autoclickerul, a? X-ray-ul. Dacă stai de prost. Dude, diamante, tu chiar... Oh my fucking god, las-o baltă. Tu chiar crezi că diamantele sunt ușor de găsit, a? Da. Nu sunt. What the hell you want? Ce mi-aș dori să mă întreb cu efficiency. Mai că mă îmbogățesc.
Hai, eu să văd username-ul. Am găsit niște diamante, dar sunt undeva cu apă. Și acopere apa aia cu blocuri. Ce e așa greu? Eu iau redstone pentru experiență acum. Da, cine face chestia asta e șmecher. Mersi, iubi. Sunt fix sub tine. Sub? Sus. Sus. Mi s-a spart și termocopul. Unde mi le al tău? Am nevoie de el, frate, what the hell you want? Eu niște diamante, dar nu le pot lua. Sucks to be you. Salut. Bine, ți le arăt unde sunt, în direcția aia. Folosesc ce? E fier și peste 1, 2, 3, 4, la 4 și sapi în jos. Sapi 4 blocuri în față și 2 blocuri în jos. Și în față acum. Față. Asta e? Da. Cui pasă de asta? Redstone? De mine mie! Gata, nu! Fuck. Păi tot tu ai luat diamantul, bă! Nice. Și mi-am murit degeaba. Nu, uita, m-am omorât de distracție. Mersi că mi l-ai arătat, dau. Și așa, tu ai deja armură. Eu am nevoie de armură, deci. Plus că eu sunt PvP-ul aici, deci, da. Ai armură de piele. Da. Și aia se pune bine. Da, de piele. Tu îți dai seama cât de copii poate fi o armă de piele, dai un one shot cu ea. Adică nu one shot, te ține. Cred că merg după tine, nu știu. Am găsit un axolotl. No. He is mine. E al meu. E doar să fac o găleată și tot. Let's go, am găsit gold. Să nu spun că moare axolotlul fix. Acum că mă mor jocul, nu știu. Dăm fierul, dăm mai dată apa. Hai, după axolotl. Yay, iau redstone la grămadă. Iau și aici un gold. Încă unul. Dacă găsesc un axolotl de la albastru, nu nebunesc. Eu nu pot să căminez de-astea.
Poate noi am mai fost aici. Neapărat trebuie să facem un envy. Sagi. Sagi. Ok, am omorât un ăsta. Vrei unul galben? Ce e? Axolotl? Da. Nu știu de... Am omorât un Enderman. Și acum tu. Și acum tu. Cum se numește? Shield. Îmi dai și mie teleport la tine să mă duc puțin sus la bază. Să măcar dăm kill. Eu? Îți dau kill. Slash kill. Așa. Bă, dar l-ai omorât și pe ăsta, sau cine? Alex, spune acum, dacă îl omor pe ăsta micu, o să visezi chestii urâte la noapte. E efectiv doar un joc, dar... Nimeni nu dă mine. Eu trebuie să fac ceva aici și faza este că eu nu vreau să mor. Vreau să fac un loc pentru animalul meu de companie. Cine mi omoară animalul de companie, moare. Da, adică pe scurt, dacă eu îți omor animalul de companie, te omor și pe tine. Am înțeles. Nu mă face că dacă este să nu mă enervezi, ești mort. Aha. Spune cel care mereu își ia bătaie de la mine. Ceva care... Dacă aveam armură de diamant full, nu primeam bătaie. Mai vedeam noi. Redstone, bineînțeles. Let's go, lapis. Let's go, gold. Let's go, mai mult gold. Man, nu-mi place atmosfera asta. Cine a bubuit? Mă duc să-mi iau exhalatoruri. Mi hunger. Let's go. Mi hungry. De efectiv, dacă cineva vrea iron, I am the man. Am nevoie de apă. Scuze, trebuie să le niște apă de la tine. Apa e fix lângă tine. Salut, boss, ce ai făcut? Salut. Eu not aici cu exhalatorul meu. Fuck! Am căzut în altă peșteră. Un peșteră cu Sagi. Dăm kill. Aoleu. M-a teleportat înapoi la aia. Da, pentru că a luat ăsta paturile. Bravo, boss, să mândră de tine, Alexe. Da, le-a pus înapoi. Alexe, să nu le mai iei. Dăm teleport la Ale.
Mm, Sal. excelata. Bă, dar unde ne bei apă cu excelatului? Aici e apa aia cu exhalator. Aici. Bra. Îmi place că eu sunt PvP-orul, dar am de-astea leather armor. Dăm kill iară. Taci. Ce? Sau dăm telefon la tine ca să pot... Am... Bă, excelatului! Ce să-ți dau iar kill? Nu, să-mi dă telefon la tine. Că n-am setul meu acolo. Yeah! Trebuie să mergem iar și am nevoie de torțe. Vino ca, cam aici groapă. Eu nu mă Dar duc. trebuie să punem apă. Nu sări. Eu nu mă duc. Am alte chestii importante de făcut. De exemplu, Acum. un chest. Hai, sări în F1. groapa aia. Sări în groapa asta. Nu, F2. Sări în groapa mea, bă. Vine aici unde vezi numele, bă. Alexe, vină la mine. Ma, dacă nu te duci la Hai. el în 5 secunde, o să te atac. Auzi, da, las. Așa faci? Doar mă duc să-mi axolatul. Ia pe aici, deci e safe. Așa. Cred că m-aș duce să vânez. Ce-ai făcut, mă? Ei, aveam apă. Cred că am luat-o eu. Stai puțin, că mă duc să iau o torță. Intră în groapă. Da, e un bloc acolo să-mi zici. Bun, și acum ai luat mai puțin damage. Că n-am groapă de n-am apă. Și de-aia, hai. Bă, poți să dai acolo să deci give to tropical fish? Într-o... Ha, bă, gata. Să deci give to tropical fish. Vino sus. N-am torță, am nevoie de lumină. Ți-am dat. Bine, dar faza este că am nevoie de 2. Eu am numai 1. Așa. Să văd dacă cu asta se mulțesc peșteri. Mă duc până rău să-mi iau torță. Nu văd absolut nimic.
Ok, acum sunt imposibil de bătut. Da, mă, pentru că ți-ai dat armură de netherite. De ce? De netherite. Ah! E băr! Nemic, pe amândoi tăpitul! Da, eu sunt PvP-er. Eu sunt PvP-er aici, deci nu cred că poți să mă bați. Nici dacă vrei. Da. Hai, bine. Hai, dă, hai. Nu merg ăștia, am nevoie de cutie. Am nevoie de băiață. Vezi? Eu sunt PvP-erul aici. Pentru că ești pe creativ, normal. Nu, că l-am bătut pe survival. Acum Uite, sunt erau- pe creativ. E, frate, nu prea e corect, David. Nu, prima am băgat pe survival când m-a atacat el și apoi l-am atacat și eu. Am nevoie de pești de ăștia în găleată, mă, ca să pot să înmulțesc pe ăștia doi. Don't care. Dacă îmi dădeai mie creativ, putea să dăm creativ, doar și după aia mi-ai scos tu. Na, fericit acum. Yes! O să ai un copil. Pam? Pam. Stai! Am crezut că e un blue exolat, am dat la mă. Nu e chiar. Și ăla e al tău. Să fii aproape de ei. Pumnul, că dacă îi dai un pumn... Hai, ieși, dacă vrei. Uite pe acolo. Eu. Oricum o să mor. Nu-i dau, nu avem nevoie de pești, că ăsta o să crească. Că dacă dai un galben și unul albastru, se face un Maro? exort de la albastru. Pi s-a făcut Bă, albastru. Albastru de la albastru, nu albastru deschis. Că ăla este de la rar. Bă, toți axelatele sunt frumoși, bă, frate. Fac ceva pentru apă infinită. Nu. Ia de aici. Mulțumesc, ai făcut o piscină. Dacă aș face o piscină, aș face de 30.000 de ori mai mare decât asta. Bă, ai luat iron, nu dă-mi-l. Bine, stai așa că băg înapoi. Oricum o să era al meu, deci taci. Ce era al tău, bă? Eu am pus acolo fier. Eu am pus fier acolo. Eu am pus acolo fier. Deșteptule. Eu am pus acolo fier. Și am pus acolo fier pentru a pune ca să fac găleata asta de apă. Da, mă, dar după ce ai făcut-o, mi-am pus eu fierul. Dă-mi fierul. Și ți l-am pus înapoi acolo, tu nu înțelegi. Mulțumesc. Stai așa. Acum să-mi dai una să mă mor. Stai. Oricum, dacă încerc să dau cu topul, nu primești niciun de mine. Da, pentru că sunt pe creative. Că știu că unul dintre voi mă va sabota. Și de ce nu merge să pun peștele ăsta aici? Cred că nu merge cu pești. Sau poate e deja cooked. Nu e cooked. Bă, dar frate, nu există animale pe aici, ce ne? Da, that's the sad part. Nu se spawnează niciun animal. Every animal hates you. Oricum am puțin și mor. Este maș. Nu mai e mere. Am nevoie de glas. Poți? Bine, hai că ți-o dau. Glas bag doar. Doar unul, că nu am nevoie de mai mult. Glass bottle. Acum fug, pentru că mă țeapă albinele.
Dar de ce țin atenția? A, pentru honey. Uite, e de aici al miere. O să o beau? Hai de capul meu, nu! Nu le omorâ! Nu le omorâ, frate, că ne ajută să facem miere. Să-ți dai seama cât de bună e mierea. Dacă ar face ăștia tur de miere, ar fi perfect să facă ăștia în update-ul ăsta. Nu, sunt pe creative, deci e nelimitat. N-am făcut nimic, n-am făcut nimic, nu mă bate, deci nici șeful nu mă bate. Ce ai făcut? Asta. Am stins foc. Na, nu Bă, pasă. dar Nu-mi pasă, nu de aici am mierea aia, n-am nevoie de ea. vreau să o multiplic. Mă duc să mai fac roze miere. Dacă vezi că mai bine după mine, e de la aia și nu le omorâ. Bă, dar chiar, de unde ați făcut voi rost de campfire? Că am nevoie de doi, de un campfire. Ăsta și l-a făcut. Vreau și eu un campfire. Fă-i tu un campfire, dude. Sau pot să-mi iau ăsta, îl sparg, iau charcoal-ul și-mi fac. Am și nevoie de ele. Nu mai am loc în inventar. Fac aici chesturi. Bine. Așa. Am nevoie de bete, serios. De unde naiba am toate florile astea? Why asking me, brother? N-am. Ok. Și mai fac... Mai bag încă... Poți să iei cu silk touch un d-ăsta. Dacă ai silk touch, nu știu. N-am. Și acum mai bag încă un d-ăsta. Nevoie de un d-ăla, dar nu știu unde ne va mai... Gata, am făcut. Porc! Ce cu porc? Sau poți să-i mulțim? Ne las. Fuck! Ce era asta, mă? Fuck! No, oricum ai keep inventory true. Chiar mai vrei să facem chestia asta? Stai așa, gen, vreau să fac un large chest pentru fiecare. Dacă dai mine, lasă-mă. Da, o să mor de foame. Ăsta e Nu mai după da. hard? Că eu vreau să fac aici chesturi pentru toți trei și tu așa faci. Ăsta e al meu, ăsta e al tău și ăsta e al lui David. Să ții minte, deci ăsta e al tău, ăsta cu care dau eu. Știi să pun tag-uri. N-am tag-uri. Nu că ai keep inventory true.
Vrei gold? Dacă mai dai mine. Vrei gold, zi. Ok, hai că-ți dau. Stai mă așa pe loc. Poftim. Iar mă alergă niște albine. Răzbunare. Zombie. Ia-te bă, zombie. Ia-te bă, zombie ăștia știe să se bată mai rău decât tine, bă. Bă, îmi dai și mie teleportine sau ceva? Eu cam mor aici, nu știu. Bra. Chiar vrei? Nu, pe bune, chiar vrei să dau? Fugi? Gol gratis e. Ce cum? Salut, man. Care e al meu? Care e al meu? Care ce sună? Care e al meu? Ăsta e al tău, ăsta. E... Nu mai da. Ți-am zis să nu... sorry. Hai și căzut jos. N-a fost zis că mai ai diamante, bă? Eu? Cred că mai am unul. Da. Alex mă tot bate și da. Ia uite și pe ăsta, bă. Da, asta e AFK. Nu mai da bani el. Ba da, mă, trebuie să dau. Trebuie să dau în el, gen, ca să nu mai fie AFK. Da, dă-te încolo. Dezavantajul a fost, băi, se face armură. Gata, hai bă, lasă-l, bă. Da, asta a ieșit sau ce a făcut? Da, a ieșit. Că a văzut că dai în el. Da, ce am făcut? Nu te urmăresc. What? Vreau să fac Diagonal God Bridge. Piatră gratis, ești! Dacă e ca să și tu, eu și piatra, că e piatră gratis, e normal. Țigan mai ești. Pe ce? E măcar îmi dai și mie stack de... Yeah, bii! Nu mai dau. Ok, gata! Mamă, iară mă ia gâtul. Îți place fundul meu? Ficato! Nu o să mă găsească niciodată. Se
Serios? What the fuck? You're trapped. Da, poți să ieși, dar gen... Bă, uite pe Gigi și cu... What the fuck? Tu îți dai seama că le faci rău la copiii la ăștia, nu? Bă, la copiilor! Mi-i spar buții! Mi-i spar buții! Fuck! Te-am omorât cu un pickaxe. Mai aveam jumătate de viață, e normal. Eu mai am o viață. Ce? What the fuck? Na, aia a fost strategic, ca să mă spawnez cu full health. Bă, vezi că spar... Ce? De unde dracu îmi dai, mă? Din spate. Bă, dar, frate, mă dă de la 90 de blocuri, ești nebun. Ok, la revedere. Păi nu, bă, te poți atinge. Dacă nu poți să te bag pe tine, îl bag pe vârtul. Dacă îl bați pe el, mă bag și eu în bătaie. Ok, gata, nu mă bag, lasă-mă pe tine. Vreau să dorm! Vreau să dorm! Vreau să dorm! Fuck. Cine vreau să vede diamant? Nami. Da, eu lui Alex. Ce lag e, că nu s-a dropat nimic. Bă, dar unde ne-a mie toporul de diamant? Unde mi-e toporul de diamant? Ți s-a spart. No! Oh, nu, mai am jumătate de Alex, viață. dacă nu vrei să dai înapoi, te omor. Dude, ți s-a spart. S-a auzit și când s-a spart. Dacă mă găsește cineva... atât de rău e lagul. Dacă mă găsești... Alex, dacă mă găsești, s-ar putea să fie free kill. Am jumătate de viață. Corona! Ce corona, salut! bro? Nu, aia e o vacă. L-am confundat pe Alex cu o vacă. Wow! Trebuie să ai cute! Bă, villager. Bă, dar chiar, hai să facem filmă de villager. Dacă tot e aici. Am ce zis. Oh man. So we're back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side. Ăsta, weapon ăsta, cum de-acolo cheamă, mă? Ăla cu bandana la ochi, ăla care face iteme și chestii. Weaponer, de-ăla. Blacksmith. E bun dacă are 3 de 15 col pentru emerald? 15 ce? 15 caul. Da, e foarte bun, mă, el Ion. Uite ăsta. Să nu-l omorăs, că e bun. Să-l transformăm să fie la un... Să-l transformăm să fie la un caul. Și de ce naiba? Am luat eu unde ăsta. De ce am lag? Am luat un trade. Cine? De ce am lag? Dau... Nu mai da! Pe tu nu aveți ce lagam!
O-s morți, mă, de la Gata, am luat axe-ul de la el. bine, faza este că deja am un axe. Of. Ce upgrade ai dat? Încă nu i-am dat. Ia dă-și mie că să-i fac. Așa. Am. Eu nu pot să-i dau. Gata, m-am nevoie de un cour. Ce ia? Nu, de aici un axe, I guess. E de piatră sau de fier? De E de fier. De fier. Mamă, De fier. uite-te și tu! Pentru 4 iron primești un emerald. Și cea mai proastă chestie este pentru că pentru 36 de iron primești un bel. Cine vrea un emerald? Eu. Nu, hai să-i dau lui Alex, că el n-are... Ai axe? Vino la village, vino la Ia uite, village. un emerald pentru o pâine. E bun? No, hell no. Pentru o pâine, mai bine ți-o faci singur. Nu-l omorâm, poate face upgrade. Și ne dă ceva mai bun. Eu vreau să-l omor. Unde ești, bă, Alex? Alex, unde ești? Ha? Pe alți villager nu mai sunt. Aici. Vino, stai așa, hai să-ți dau ăsta, să faci trade cu blacksmith-ul. Am găsit un wandering trader. Bun, vino aici. Ha? Am mai găsit un weaponer Vino aici. cu 15 Unde? gold pentru un emerald. Aici e. Du-te și ia-ți un Bă, pic. avem 3 smelteri de ăștia. Ce-am găsit, ești nebun? Sunt mai multe de 2 smelteri de ăștia, cred. Am 12 emeralde. Eu am 2. Eu am 12, că am avut o grămadă de fier. Poți să te duci să vii aici să faci 2 de ăștia nivel. Vreți și voi sau... Poți să vii la mine să cumperi. Poți să vii la mine să faci. Poți să vii la mine să faci rost. Poți să vii la mine să faci și upgrade. La 2 smelteri. Mai găsit. Ia să văd dacă mai e smelter pe aici. Nimic. Să-i astupăm pe ăștia să nu moară. Nu mai pot să cumpăr aia. Să-l astupăm pe ăsta. Bagă-l aici. Știi și tu să bași puțin. Astupa aia, că facem ceva aici. Astupa asta. Și... Pam. Și pe aici dai 3 și după aia astup după ce ai terminat. Nu prea am ce să iau. Și ce mai are ăsta? Ce are ăsta? Ia.
flint. E cam bun, e bun ăsta. O duc să fac rost Na, de aici e emerald de my guy. Bă, că n-am luat niciunul. Na și tu de aici. No, fuck. Eu nu că. N-a coul, gen să faci treț sau ceva. De ce nu mi se ia caulul după jos? Na, că ai dat în mine. 3 hituri rezultă... Un hit rezultă 3 hituri. Ia caulul după jos! Și dacă ai inventory-ul full... Bă, n-am niciun inventory full. Vă vedeți că am... cum se numește? Am 5 obsidian. Și eu am 6. Let's go. Hai la bază să facem ăla. Da. Oricum ne putem întoarce, dar faza este trebuie să... Bă, chiar vrei să facem o serie de Minecraft sau nu pe YouTube? Să zicem noi că facem o serie. Că filmăm. Poate. Mai pune un bloc. Stai așa să iau blocuri. Nu pune partea aia, nu pune. Nu, lasă. Nu așa, aoleu. Așa se face, mă, taci. Nu pătra, se face în dreptunghi, da bine. E asta, tu nu vezi? E stone ăsta. Și nu mai e unul, nu? Stai așa. Stai, am uitat de asta. Și acum ne trebuie flint and steel, gata. L-am avut de mult. Ia să văd. Ce nu? Nu zic că e Badland. E destul de bun. Trebuia să ne luăm gold. Uite-te poți să vezi dacă pică lavă de undeva. Că dacă pică, suntem morți amândoi. Adică am murit. Aveți grijă la el. Bun, e bun! Bă, Vezi lângă portal! Tu îți dai seama cât de rar e chestia asta? bă. Au blaze-uri. Blaze-uri? Hai să facem fermă, hai să facem fermă de blaze-uri. Dacă găsim ăla cu... Uite-l în spate, uite-l în spate, uite-l în spate, uite-l aici. Asta. Let's go. Trebuie să așteptăm. Dar gen, fă-le, doamne, iartă-mă, așa, să nu iasă. O să mă. Bă? Pune așa. Ok. Sapă în jos acolo. Eu nu pot să mă bat pe ele, că mor prea repede. Să nu spui că am căcat pe mine, că credeam că ați spart ăla. Fac. Să ia cineva blaze rods-urile alea. Nu șeșe loc. Scuze. No, e ok. Am
Așa Dă mie sunt blaze rods-urile alea, repede. Dă-mi-le mie. Așa mersi. Tu n-ai nevoie, eu trebuie să le craftez. Bă, mergem fix din prima zi să batem dragonul cineva. Speedrun. Stai că suntem rapizi. Ok, nu cred că mai avem nevoie. Sau cred că mai avem nevoie decât de una. Nu-mi fac spawn-ul, că poate ne ajută, dacă e faza să ne mai ajutăm. Înțelegi? Bă, vezi că e unul blocat aici, cine are gol? E... Nu, e ok că am alea, Nu ești E perle ok. de la ăștia. Ăla chiar, bă, eu am decât o Ce perlă. rămâi în ăla? De ce rămâi dat în ăsta, că acum ești mort? Te prinde toți. Bă, ăsta a dat în Bă, pic. taci. Ăsta a dat în pic. Ăsta a dat în pic. Ce-ți, bă, eu mă fucking bat cu... Oh my fucking god, a scăpat un prost de ăsta. Trebuia să ne facem shield-uri, dude. Eu îmi fac. Îi fug. Am nevoie de wood, hai. Ia, shit. Da, m-a omorât. Mi-a și singură și dați-vă telefon la mine. No. Wither, ai fost omorât de un wither skeleton? Da. Da. A ieșit o panoramă de aia de acolo. De unde? Da, bineînțeles. Wither-ul? Am nevoie de capete de wither, mă, ca să mă dea și treaba. Eu nu te ajut, că dacă dau o dată în el, mă omoară și pe mine. Du-te în lumea reală, du-te important, du-te în comod. Nu mă da, mă, în mine, că dacă dau una pe una acum. Nu mai da, Ni! Nu mai da nici nebunule. Că tu dai în pigmeni acum. Pigmenii sunt ofensivi, dude. Dacă nu cumva îi ataci, bineînțeles. Piglinii, da, ăia da, sunt foarte nașpa. Ai niște wood la tine, Cred că da. ca să fac un scut pentru toți. Ca în fier, am bucată. Asta te ajută? Atât am trebuit pentru un scut. Așa, Ai perle. Gata, ia. Am nevoie de gold, eu. Mă duc să iau niște pigmeni. Parcă aveam gold acasă. Eu mă duc să fac trade cu niște dăști. Dacă găsesc. Nu pigmeni. Nu dăștia, mă, dar știu și eu. Piglins, da. Și de asta sunt eu PvP-ul. Am găsit niște de aia jos, dar nu pot să merg. Dacă mor, spune-ți. Dacă mor, îmi pare rău. Dar eu ce să fac rost? Ok, gat. Nu, în piglin, da, în pigmeni. Ok. Vezi că iau tot goldul de la voi din chest, dacă aveți. Mi-a luat goldul? Dacă am luat goldul. E ok. Bă, avem Trebuie nevoie de mâncare. ceva care... Aveți wheat? Dă-mi wheat, dacă aveți. Am nevoie de wheat. Omoară-mă.
We are ready. I mean, eu cel puțin sunt. Eu sunt Piero, deci n-am de ce să mă prea... Ai de capul meu! Bă! Am luat... Dude! Ți s-a descărcat telefonul. Dude! Dude! Nu, eu te aud, dar genul ăsta nu ne aude. No. No, mâncare asta. That's the sad part. Eu o să mă duc să sap. Eu sap aici. Gen ca să scăpăm, că nu prea mai avem nevoie. Pentru că Wither o atacă pe toată lumea. Pe Blaze-ul... E un Blaze care a scăpat. Aoleu! Ce? Ok, suntem și lângă un ghast. Tu ai sound on? Adică gen auzi sunetele? Bun. Deci știi că suntem lângă un ghast. Ne atacă pe noi? O să lupt. Okay, kind of a clutch. Not really, but yeah. Ai blocuri. Ce faci, mă? Pisar pe ăla. Aici. I mean, Corțul nu ne prea ajută. Bă!
Shit. Ok, o să mor, e oficial, o să mor. E bine oricum. E bine că ai căzut și tu. Eu nu prea mai vreau să mă joc survival. A fost distractiv, nu o să mint. Ce micuț drăguț! Uite-te la el! Uite-te la el! Nu-l omor. Bă! Care l-a omorât? Vreau să știu. Ce te-a atacat? Venise doar spre tine! Era micuț, bă, frate, și drăguț. Tu l-ai atacat primul și de-aia te-a atacat. Eu cred că e, dar asta m-am plictisit. Cred că mă joc pe serverul ăla de Gamester. Dacă vrei să intri și tu. Pe Gamester, un server care are de-astea, cum ar fi Bedwars, Skywars și alte de-astea. Doar că trebuie să te loghezi.